Am ajuns la una din părțile mai vizuale ale cursului nostru. Și astăzi discutăm despre imagini, formate de imagini și imagini responsive. Intrăm în detaliu în privința formatelor de imagini raster și vector, despre evoluția culorilor digitale și, în final, îți arăt modul ideal de a crea imagini responsive, adică imagini care se adaptează la rezoluția ecranului vizitatorilor, viitorului tău site. Și codăm toate astea în VS Code, așa că dacă ești aici să înveți, deschide-l și hai să începem! Salut, eu sunt Viorel, fac site-uri de peste 22 de ani și videoul ăsta face parte din cursul meu gratuit de front-end development în română. Găsești primul video din serie undeva aici în colț. Ăsta e planul de lecții practice de acum încolo. Așa cum ziceam, astăzi suntem la lecția 4 din modulul 2 și discutăm despre formate de imagini simple, imagini raster versus vector, care e diferența și la ce sunt bune fiecare, evoluția istorică a formatelor de imagine și imagini responsive, inclusiv exemple. Bun, hai să vedem. Îl știi deja. Am mai discutat despre el în acest video. Tagul img ar putea fi considerat printre cele mai utile taguri din perspectiva comunicării în HTML. Pentru că, nu-i așa, o imagine face cât 1000 de cuvinte. În primul rând, aș vrea să-ți reîmprospătez memoria, să-ți aduc aminte că img vine de la image în engleză, adică imagine în română. Tagul a apărut pentru prima dată în 1993, adică acum 30 de ani, în browserul Mosaic. O să vedeți de ce e asta interesant în câteva minute. Tagul img a fost adăugat în specificația oficială a HTML-ului în 1995. Cum funcționează? E simplu. Tu îi specifici o sursă a imaginii prin atributul src de la source, un text alternativ în caz că imaginea nu se poate downloada sau afișa prin atributul alt de la alternate text și niște dimensiuni aproximative care se pot schimba din CSS ulterior, dar care sunt importante ca să se încarce rapid pagina. Folosim proprietățile width de la lățime și height de la înălțime. Apoi, treaba browserului este să încarce cât mai repede imaginea în interiorul paginii tale HTML. Evoluția tehnologică a făcut de-a lungul vremii ca în interiorul tagului img să se poată introduce din ce în ce mai multe formate de imagini. Hai să le explorăm puțin împreună. Dar înainte de asta, vreau să-ți explic foarte pe scurt diferența dintre două categorii de formate de imagine. Foarte important. Imaginează-ți un tabel în Excel sau în Google Docs, în care fiecare celulă reprezintă câte o culoare. Uite niște exemple foarte interesante chiar în articolul ăsta. Monica Dinculescu, un front-end developer de elită care lucrează la Google, are chiar un proiect pe GitHub care transformă orice imagine într-un astfel de tabel de culori. Și bonus la ea, culorile vin la oaltă cu niște emoji. Genul ăsta de compoziție a unei imagini se numește grafică raster sau grafică în care fiecare pixel e descris cu ajutorul culorii pe care o are. Dacă te uiți cu atenție, observi că seamănă cu un mozaic. Mozaic fiind și numele primului browser care a implementat pentru prima dată tagul img. Acum imaginează-ți că există în ziua de astăzi, spre exemplu, imagini foarte mari, imagini 8K. Imaginile 8K au rezoluție de 8192 de pixeli pe orizontală sau pe verticală, ori 4320 de pixeli pe verticală respectiv pe orizontală. Dacă înmulțim numerele astea două, 8192 ori 4320, vom constata că o astfel de imagine are 35.389.440 de pixeli, adică 35 de megapixeli, mega însemnând un milion în latin. Iată că așa se explică termenul folosit deja foarte des când evaluezi, spre exemplu, calitatea unei camere foto sau unui ecran. Asta înseamnă și că în formatul unei imagini de dimensiunile astea trebuie să se stocheze 35.389.440 de valori, reprezentând culoarea fiecărui pixel. Acest format, care e printre cele mai neoptimizate formate de imagini existente pentru că are în compoziție fiecare culoare repetată pentru fiecare pixel în parte, se numește format raster sau bitmap. Raster sau, în fine, raster, pentru că se scriu la fel și în română și în engleză și chiar înseamnă același lucru. Și anume o matrice, un tabel mare de tot, de valori aliniate astfel încât să compună rândurile și coloanele de pixeli ale unei poze. Așa cum probabil e foarte evident, un astfel de format ar presupune ca o poză să aibă 35 de milioane de elemente care descriu culoarea. Evoluția tehnologică a ecranelor a fost sincronă cu evoluția formatelor de culoare folosite. Bun, asta înseamnă că trebuie să explorăm un pic felul cum se descrie culoarea în mod digital, inclusiv în web development. Primele ecrane construite vreodată aveau exact două culori. Pornit și oprit. Inițial asta însemna verde și negru pe tuburile catodice antice, apoi, în mod progresiv, asta însemnat alb pe negru în tuburile catodice monocrom ceva mai noi.
noi, iar pe măsură ce tehnologia a avansat, fiecare pixel putea conține mai mult de un bit de informație, adică 0 și 1, oprit sau pornit, adică un bit. Primele formate populare presupuneau ca fiecare pixel să fie descris folosind 2 biți și asta rezulta în 4 culori posibile, alb, adică oprit, negru, adică pornit și 2 nuanțe de gri, intermediare. Apoi folosind 3 biți se descria una din 8 culori, alb, negru și culorile primare, roșu, verde, albastru, galben și așa mai departe. Apoi, cu 4 biți se puteau descrie 2 la 4, adică 16 culori, alb, negru și 14 nuanțe de gri sau alb, negru și 14 culori primare sau secundare. Și în fine, pe măsură ce trecea timpul, se foloseau din ce în ce mai mulți biți pentru fiecare culoare, astfel încât fiecare pixel să poată descrie cât mai multe culori posibile. Astăzi se folosesc în general pe ecranele comerciale 24 de biți, reprezentând 16,7 milioane de culori posibile. În plus, există unele sisteme specializate, unele ecrane specializate, care folosesc chiar mai mult de 24 de biți. Dar hai să presupunem că ne oprim la 24. 24 de biți pentru fiecare pixel, ca să descrie 16,7 milioane de culori posibile. Dacă ne întoarcem la calculul inițial, avem 35 de megapixeli, adică 35.389.440 de pixeli pătrați, fiecare cu 24 de biți de informații. Dacă facem o mulțire simplă, ne ies 849.346.560 de biți pentru o singură imagine 8K, în formatul raster sau bitmap. Asta înseamnă nici mai mult și mai puțin de 101,24 megabytes, ceea ce e foarte, foarte mult. Imaginați-vă că o pagină web uzuală are maxim un megabyte, hai să zicem 2 în cel mai rău caz, dacă sunt imagini neoptimizate. Dacă o pagină din asta web ar avea 2-3 astfel de imagini, ar fi 2-300 de megabytes, care de 100 de ori mai mult decât ar trebui să aibă o pagină web. E un format foarte ineficient și de asta au apărut altele mult mai evoluate în timp. Au existat de-a lungul vremii, așa cum vei vedea imediat, multe încercări de optimizare a formatului raster, folosind în special tehnici de compresie, care sunt în realitate niște formule matematice care prezic locația culorilor folosind ecuații cu două variabile, una pentru axa orizontală, una pentru axa verticală, adică lățime și înălțime, sau chiar cu mai multe. Și nu te speria, nu o să intrăm în detalii algebrico-geometrice, însă lupta asta continuă pentru optimizare a condus la apariția mai multor formate de imagine raster, dar și la ceva ce se numește imagine vectorială. Imaginile vectoriale sunt imagini generate exclusiv folosind formule matematice. Formulele astea matematice descriu niște primitive geometrice, adică puncte, linii, cercuri, curbe și alte forme, care se compun și se intercalează folosind diverse culori pentru a alcătui în final o formă apropiată de ce își dorește creatorul imaginii. Sunt două părți excelente ale acestor imagini. Prima este că, indiferent cât de mare sau de mică vrei să faci imaginea, ea nu își pierde niciodată calitatea. Practic apare permanent la fel de clară, indiferent pe ce ecran sau în ce context vrei să o afișezi. Spre exemplu, dacă ai trecut prin centrul Bucureștiului și ai văzut magazinul Unirea și ai văzut că are niște bannere lipite pe el, de dimensiuni foarte mari, de zeci de metri lățime și înălțime. Ei bine, o parte din bannerele alea, cele care arată mai bine, folosesc aproape exclusiv imagini vectoriale. Și asta ca să fie clare la dimensiunile enorme la care sunt afișate. O altă parte bună e că în momentul în care ai o imagine vectorială care nu are foarte multe culori și la nivel de complexitate nu este foarte stufoasă, ea ocupă o mărime mult mai mică de bytes, adică încapsularea informației e mult mai eficientă. Partea proastă a imaginilor vectoriale e că, în general, ele sunt niște forme destul de mult simplificate față de complexitatea cromatică și stilistică și care ține de forme a unei imagini raster. În imaginile raster, fiecare pixel are libertatea de a avea orice culoare, indiferent de vecinii lui, pe când în imaginile vector, pixelii sunt colorați folosind exclusiv o formulă matematică aferentă formei geometrice în care se încadrează pixelul respectiv. Formatele raster și vector sunt diametral opuse atât la nivel de flexibilitate, cât și la nivel de complexitate vizuală și implicit optimizare de mărime. Indiferent cât de mult ar fi optimizat un format raster, el nu o să fie niciodată la fel de mic în kilobytes precum un format vectorial. Asta înseamnă că pentru mai multe cazuri în care grafica folosită implică forme simple, culori predictibile și predictibil distribuite și un stil vizual mai curat, vectorii sunt tot timpul mai buni decât imaginile raster, spre exemplu în iconițe, în logo-uri sau în grafică în stil minimalist. Însă, vectorii nu pot surprinde niciodată complexitatea unei imagini reale, cum am și zis. Practic, ambele formate de imagini au foarte multe contexte în care se pot folosi în designurile internetului modern. Asta înseamnă că ambele standarde vor coexista de acum încolo pe perioadă nedeterminată. Și ca să bifăm complet subiectul imaginilor, vom trece în revistă foarte repede, în ordine cronologică, și formatele cele mai populare de imagini pe care le-au putut afișa browserele de-a lungul timpului. În
primul rând, au existat foarte multe formate de imagine pe care astăzi nu le mai folosim deloc. Multe din ele nici nu mai sunt suportate de browser. Vi le voi menționa doar ca să nu spuneți că n-ați auzit de ele. NAP, LPS cu extensia NAP, BSAVE cu extensiile BSV și PIC, PCX cu același format, PCX, Tagged Image File Format cu extensiile TIFF și TIFF, ăsta se mai folosește ocazional, în special în print, ILBM IFF cu extensia IFF, Targa cu extensia TGA, RIPScript cu extensia RIP, Bitmap cu extensia BMP, VRML cu extensiile WRL și WRZ, Wireless Bitmap cu extensia WBMP sau WBM și, nu în ultimul rând, Microsoft Icon cu extensia ICO sau CUR, ambele extensii fiind încă folosite ocazional pentru favicon-urile site-urilor și pentru cursoarele definite în CSS. Găsiți mai multe detalii despre formatele vechi de imagine în articolul afișat acum pe ecran. Hai să trecem la formate ceva mai moderne și care chiar sunt folosite astăzi. JPEG sau JPG vine de la Joint Photographic Expert Group și e încă unul din cele mai populare formate de imagine și e și printre primele apărute. El de-a lungul vremii a suferit o fel de optimizări pentru că folosește formule matematice și bucăți de imagine raster pentru a optimiza formatul raster clasic și diversele optimizări pe care le-a primit pe parcurs l-au făcut să poată încărca progresiv o imagine și să optimizeze mult mai practic și mai eficient culorile la latitudinea omului care creează imaginea. GIF sau GIF vine de la Graphics Interchange Format și a fost primul format de imagine care, deși destul de neoptimizat la nivel de culori, inițial se puteau folosi 16 culori și apoi 256 de culori în formatul GIF, în schimb a introdus două concepte esențiale pentru o reprezentare completă a imaginii. Ideea de transparență, exista o culoare din cele 16 sau 256 care era culoarea transparent, deci o culoare de sine stătătoare. Practic, pixelii respectiv sunt goi și se vede fundalul pe care e pusă imaginea. Și, în ultimul rând, a introdus animațiile. Într-un mod destul de rudimentar și neoptimizat, în sensul că o imagine poate avea, spre exemplu, două frame-uri, ambele frame-uri fiind randate complet în formatul GIF, cu o funcție care le schimbă stările după o anumită perioadă. Și, cumva, fără limitări de număr de frame-uri, ceea ce înseamnă că dacă o animație are mult mai multe frame-uri, imaginea rezultată e mult mai mare și mai neoptimizată. În fine, cum ziceam, din păcate, formatul GIF prin construcția sa, nici măcar în ziua de astăzi nu suportă mai mult de 256 de culori, adică 8 biți de informație per pixel, însă e încă folosit pentru simplitatea cu care poți face animații în ea. PNG sau PNG vine de la Portable Network Graphics și perfecționează în toate privințele formatul GIF la capitolul transparență, compresie, fără pierderea informațiilor cromatice și optimizare. Din nefericire însă pierde ideea de animație, cel puțin în forma sa simplă de PNG. El suportă un număr variabil de biți de informație în funcție de formatul ales, însă varianta cea mai complexă are mai mult de 16,7 milioane de culori, pentru că pe lângă culorile clasice pe 24 de biți, include și variante de culori cu transparență variabilă. Formatul PNG e cel mai des folosit când e nevoie să faci imagini de foarte bună calitate, imagini raster, fără pierderi și care opțional includ și transparență. Datorită faptului că n-are pierderi, e ceva mai mare decât formatul JPEG în număr de kilobyte, deci dacă n-ai nevoie de transparență sau calitate foarte mare a imaginii, mai degrabă folosești JPEG fiindcă e mai optimizat. Mai nou, formatului PNG s-a alăturat și formatul APNG, adică Animated PNG, care adaugă în ecuații și animații, numai că e foarte rar folosit. Bun, acum în ordine cronologică intră în scenă SVG, adică Scalable Vector Graphics. SVG-urile reprezintă grafică vectorială, descrisă într-un format de fișier non-binar, ba chiar compatibil cu XML și implicit și HTML. Dacă majoritatea formatelor precedente nu puteau fi descrise într-un Notepad sau într-un Visual Studio Code, pentru că erau într-un format binar, care înseamnă că erau cumva criptate pentru a reprezenta biții de informație ceva mai eficient, formatul SVG este text-based, este citibil în clar dacă îl deschizi cu un editor text. Și de asta poți include formatul SVG într-un fișier HTML, nu doar cu tagul img, ci și direct folosind codul SVG-ului direct în HTML. Este singurul format de imagine care permite lucrul ăsta. Și din cauza asta și din cauza faptului că e vector, e unul din cele mai utile formate de imagine de astăzi, când e vorba de includerea iconițelor, a logo-urilor vectoriale și a altor imagini vectoriale în layout-ul unei pagini. Și cronologic vorbind, ajungem la variantele mai noi. WebPI vine de la Web Picture Format și AVIF vine de la AV1 Image File Format. WebP și AVIF sunt cele mai noi și moderne formate de imagini raster, suportă în același timp transparență, calitate care rivalizează cu PNG-urile, deși nu sunt lossless, adică au pierderi, numai că au metode de compresie mult superioare și deci cu mărimi de fișiere cu până la 80% mai mici decât PNG-urile sau chiar JPEG-urile, pot reprezenta un număr mai mare de culori decât PNG-urile sau JPEG-urile și au posibilitatea includerii animațiilor direct în ele. WebP este mai bine suportat
decât AVIF. În schimb, AVIF are compresie mai bună și din cauza asta e și un pic mai intensiv din perspectiva procesării fișierului, atât la generare cât și la afișare. AVIF incidental e și open source. Păi bun, și tu, ca front-end developer, ce format ar trebui să folosești, dacă sunt atât de mult? Răspunsul, ca orice răspuns la o întrebare complexă, este depinde. Pe scurt, în orice context în care ai de inclus o imagine într-un site, inițial ar trebui să răspunzi la întrebarea poate sau nu poate să fie vector acea imagine. Răspunsul este da, de obicei, în momentul în care imaginea nu are complexitate vizuală mare, nu are foarte multe culori, are nevoie să fie redimensionată fără pierderea calității și, în general, reprezintă ori o iconiță, ori un logo, ori pur și simplu grafică în interiorul unui site care e foarte flat așa. Și deci, dacă răspunsul e da, atunci folosește SVG. Dacă răspunsul e nu, și asta se întâmplă de obicei în contexte în care imaginea are complexitate vizuală mare, are multe culori, tinde să fie realistă sau chiar este o imagine reală, caz în care răspunsul ideal este WebP sau AVIF, dar cu fallback. Ce înseamnă fallback? Practic, pentru browsere mai vechi, ai nevoie să dai o alternativă cu compatibilitate foarte mare, care să fie suportată de orice fel de browser, în momentul în care declară o imagine cu format mai nou în HTML. Și fallback-ul ăsta poate să fie ori PNG, ori JPEG. PNG dacă ai nevoie de transparență sau calitate foarte bună, sau JPEG dacă n-ai nevoie de transparență sau calitatea poate să fie media. Sau chiar GIF dacă ai nevoie de animații. Păi bun, și cum implementăm acest fallback, această variantă alternativă? În același fel cum adaptăm imaginile pe mai multe direcții artistice, rezoluții sau contexte. Și anume, prin imagini responsive. De ce există imaginile astea responsive? Știm cu toții că vizitatorii unui site pot intra în acel site de pe orice dispozitiv cu acces la internet și care are și un browser încorporat. Asta înseamnă că lățimea sau rezoluția acelui ecran variază între 200 de pixel pentru un ceas sau 320 de pixel dacă suntem realiști și luăm în calcul doar telefoanele mobile și 8192 de pixel pentru ecranele 8K. Ok, să presupunem că vrem să încărcăm pe fundalul unui site o imagine care să acopere toată lățimea acelui fundal. Așa cum am discutat, imaginile vectoriale pot scala, adică se pot mări proporțional la orice rezoluție și n-au nevoie de ajutor să facă asta, pentru că își păstrează calitatea dorită datorită naturii geometrice și matematice, a felului cum e gândit formatul vectorial. În schimb, îți imaginezi ce s-ar întâmpla dacă ai pune o poză de 4096 de pixeli pe 2160 de pixeli, care e standardul 4K, să se mărească de 4 ori ca suprafață, până la 8192 de pixeli pe 4320 de pixeli, care e formatul 8K. Îți spun eu, va arăta blurat, pixelat, nasol. Dar dacă aceeași poză 4K s-ar încărca pe un ecran de 320 de pixeli lățime și ar avea în final dimensiunea de 320 de pixeli pe 169 de pixeli, scăzută de la 4096 pe 2160. Asta înseamnă că ar fi de 163 de ori mai mică în suprafață decât originalul. Practic s-ar încărca o poză de 10 MB pe un dispozitiv mobil cu conexiune slabă de obicei la internet și putere de procesare infimă față de un desktop, spre exemplu, sau un laptop care ar avea ecrane mult mai mari și ar dura o eternitate să se încarce site-ul. Redimensionările imaginilor raster, așa încât să se adapteze mai multor contexte în care e logic să schimbe dimensiunile, e unul din motivele pentru care există imagini responsive. Pe lângă asta te mai poți gândi la un context. O imagine raster care ar trebui să umple un ecran de 16:9, adică raportul dintre lățime și înălțime e de 16:9, care e practic formatul landscape, s-ar putea în unele contexte, spre exemplu pe un telefon mobil sau pe o tabletă care e ținută drept, să trebuiască să aibă formatul invers, adică 9:16, adică lățimea să fie mai mică decât înălțimea. Ăsta este un alt motiv pentru care există imagini responsive. Faptul că în anumite contexte e posibil să fie nevoie să schimb cu totul proprietățile imaginii, cum ar fi proporțiile ei, sau felul cum e tăiată, sau chiar imaginea cu totul. Pentru că da, poți face asta, vei vedea un exemplu imediat. Și dacă mai e nevoie de un motiv în plus pentru care imaginile responsive sunt o idee excelentă, am discutat de faptul că unele formate de imagine sunt ceva mai vechi și mai neoptimizate. Pe de altă parte, există formate noi care nu sunt compatibile cu toate browserurile, chiar dacă sunt mult mai bune și mai optimizate. Felul ăsta de a declara imagini responsive are un efect secundar foarte util prin care poți avea un default, adică o valoare implicită a imaginii, care să fie într-un format PNG sau JPEG compatibil cu toate browserurile. Și dacă browserul este totuși suficient de nou încât să suporte formatele noi de imagini, adică WebP sau AVIF, browserul să descarce mai degrabă formatul nou de imagine și să ignore formatele vechi. Efectul ăsta minunat face parte din tehnicile de care am vorbit mai devreme și pe care le vom explora cu multă atenție în viitor, numite tehnici de progressive enhancement, care vine din engleză și înseamnă îmbunătățire progresivă. Toate astea sunt posibile datorită felului cum a fost gândit standardul de imagine responsive, și anume principiul conform căruia, în spațiul dedicat unei imagini responsive ar trebui să se încarce tot timpul, exclusiv,
o singură imagine, cea ideală dedusă de browser din condițiile pe care tu îi le definești în momentul în care descrii fiecare variantă pe care o ai pentru imaginea respectivă. Asta optimizează la maxim felul cum încarcă browserul resursele, cele mai bune pentru contextul curent. Însă decizia legată de definirea condițiilor optime e integrală responsabilitatea web developerului, adică a ta. Așadar, hai să vedem cum se folosesc imaginile responsive, creând un exemplu care folosește toate ideile discutate deja. Asta înseamnă că trecem în sfârșit la codat. Vedeți că am deschis deja VS Code și am deschis și aplicația care îmi permite să vă afișez tastele pe care le tastez aici în stânga mea. Vom folosi câteva elemente noi care să ne ajute să descriem atât structura responsivă a unei imagini, cât și semantica în contextul unei pagini. Dacă o imagine simplă se creează folosind structura mai mic img, src egal sursa.jpg să zicem, width egal 640 de pixeli, height egal 480 tot de pixeli, dar fără definirea unității de măsură, alt egal descrierea textuală a imaginii și mai mic, slash mai mare și o să dau și un save. Asta e practic o imagine standard, o imagine uzuală, un img tag uzual. O imagine responsive are în inima ei, în miezul ei, un tag complet img pe care îl folosește ca fallback, ca variantă alternativă. E practic primul nivel de fallback. Acest img va fi afișat în cazul în care oricare alt format mai nou de imagine sau chiar structura pentru imagini responsive în HTML5 nu sunt suportate de browserul curent. Browserele foarte vechi vor ignora orice altceva mai punem noi în HTML în jurul IMG-ului și vor afișa exclusiv acest IMG. Deci e important ca IMG-ul să respecte două principii. Să fie adaptat pentru cea mai mică din rezoluțiile suportate pe pagina pe care o construim. Sugestia mea e să folosiți 320 de pixeli pentru a minimiza timpul de încărcare și numărul de kilobytes folosiți pentru imagine. Pentru că, realist vorbind, nu ne interesează atât de tare să arate perfect pe browser atât de vechi încât nu suportă imagini responsive. Deci cu cât mai mică e, cu atât mai bine. Și să fie într-un format mai vechi, mai clasic, cum sunt JPEG, PNG sau GIF în funcție de context. GIF pentru animații, JPEG pentru calitate normală fără transparență, PNG pentru calitate mai mare cu transparență. Există și excepții la regula prin care IMG-ul trebuie musai să fie în format mai vechi. Dacă targetul de audiență al site-ului pe care îl construiești ia în calcul oameni care au browsere măcar din 2010 încoace, iar imaginea pe care vrei să o introduci în cod e de tip vectorial, deci SVG, poți ignora ce urmează mai departe dacă nu ai nevoie să variezi SVG-ul în funcție de rezoluție sau de alți parametri. Poți deci lăsa IMG-ul ca tag de sine stătător și sursa lui o poți defini în format SVG și atât. Și o să facem asta ca exemplu acum. Deci SVG și practic o să creăm un fișier nou, sursa.svg, și o să-i dau paste de undeva. Practic fișierul ăsta este o imagine de tip SVG pe care o puteți vedea chiar aici în dreapta. O să dau un zoom in să vedeți mai bine. E un semn de văzut. Dacă îi dau click dreapta și inspect, o să vedeți că e chiar SVG-ul nostru. Ei bine, SVG-ul ăsta se poate introduce în HTML, fix așa cum am făcut aici. Și o să deschid acum fișierul în sine. O să vedeți că ăsta e un fișier HTML care are un IMG de 640x480 de pixeli și în interiorul lui are un SVG. Și vedeți că SVG-ul arată bine și la 640x480 și vă asigur că arată bine și la rezoluții mai mari pentru că, așa cum ziceam, nu-și pierde din calitate. În teorie, imaginea asta, adică fișierul ăsta SVG, are 24x24 de pixeli în mod nativ. Deci dacă i-am scoate width-ul și height-ul de aici, el ar apărea ca o iconiță de 24x24, pentru că asta e dimensiunea lui nativ. Dar noi am definit IMG-ului 640x480, deci se redimensionează și SVG-ul în consecință. O a doua metodă de a integra SVG-ul în pagină este efectiv să iei codul și să-i dai paste direct în HTML. Și veți vedea că avem două semne de văzut în pagina acum. Unul care face parte din tagul IMG și unul care e direct SVG-ul. Am redimensionat un pic ca să se vadă textul mai mare. Indirect în HTML pot face mai multe lucruri cu codul ăsta, inclusiv să-l conving să preia culoarea textului din contextul în care se află, folosind proprietatea fill și valoarea current color. Adică pe SVG-ul ăsta putem să definim fill egal current color. Proprietatea fill poate lua orice format de culoare hexadecimală, cum ar fi DSFF0000, care înseamnă roșu, și cred că funcționează și cu green, deci cu culoarea definită explicit. Însă eu în loc de o culoare propriu-zisă, o să-i dau valoarea current color. Bun, și acum ce fac cu acest current color? Păi, spre exemplu, dacă aici în style
type egal text CSS. Definesc body color magenta și dau refresh, o să vedeți că SVG-ul a luat culoarea contextului, contextul curent fiind tagul body. Orice text pe care îl scriu aici, inclusiv un H1, spre exemplu, va fi tot magenta. Asta e unul din lucrurile pe care le puteți face dacă includeți SVG-ul direct inline în interiorul HTML-ului. Dar să revenim la imagine propriu-zisă. O altă diferență între a include SVG-ul așa și așa este că dacă pagina are mai multe instanțe ale imaginii astea în interiorul ei, spre exemplu, pe pagina asta să zicem că sunt 10 astfel de imaguri cu exact același source, e mai bine să folosiți imgsrk decât SVG. Pentru că imgsrk înseamnă că browserul downloadează sursa.svg, o cache-uiește, adică o ține în memorie, o ține minte. Și de fiecare dată în cod când mai apare acea sursa.svg, o randează din memorie, deci nu mai e nevoie să o parseze sau să o interpreteze în vreun fel. În schimb, dacă folosiți SVG, de fiecare dată când browserul ajunge la tagul HTML respectiv, trebuie să reinterpreteze SVG-ul de fiecare dată. Lucru care nu e atât de grav pe un SVG atât de mic. În schimb, o să vedeți SVG-uri de 10 sau sute de linii. Și dacă includeți genul ăsta de SVG-uri în HTML-ul vostru, în primul rând că va complica foarte mult HTML-ul, va genera foarte multe linii aiurea și în al doilea rând că îi va face browserului munca un pic mai grea. Deci sfatul meu, dacă aveți SVG-uri foarte mari sau dacă se repetă foarte des SVG-urile voastre, să le includeți cu imgsrk așa cum includeți o imagine clasică. Altfel, dacă sunt iconițe punctuale care nu se mai repetă în altă parte decât în contextul respectiv, puteți să includeți SVG-ul inline. Dar pornisem să vorbim de imagini responsive. Bun, acum hai să explorăm o imagine responsive vizuală. Structura ei, cum ziceam, e construită în jurul miezului format din tagul img. Însă, înainte să mergem mai departe, hai să schimbăm acest miez, această sursă.svg, cu o altă imagine. Spre exemplu, altă liniuță imagine.jpg. E o imagine pe care am adăugat-o eu recent în root-ul acestui folder. Dacă îi dăm refresh, o să vedem imaginea asta. Imagine care, din nefericire, are 7,8 MB. Așa că o vom optimiza. Cum o optimizăm, întrebați? Păi intrăm pe squish și din folderul nostru tragem altă imagine de aici aici. Vedem în primul rând că are 5292x3533 și nouă ne trebuie în jur de 640x400 și ceva. Și vrem să păstrăm JPEG formatul. Vedeți că de la 7,8 MB ajunge să o aducă la 81 de KB, ceea ce mi se pare o mărime foarte decentă pentru o imagine. Bun, acum o descărcăm și o să-i schimb numele în altă imagine mică, în JPG. Și aici vedeți că, într-adevăr, altă imagine mică are 80 de KB. Deci o folosim ca standard aici. Și ne întoarcem la tabul precedent și dăm și un refresh. Și vedem această imagine. Până aici e perfect. Bun, acum hai să explorăm o imagine responsive vizuală. Structura ei, construită în jurul miezului format din tagul img, e următoare. În primul rând, avem nevoie de tagul picture, care definește formatul de imagine responsive și în interiorul căruia vom lăsa imagul. Ca să fie un exemplu complet, vom defini ca imagine de cea mai mică dimensiune undeva la 320 de pixeli. Deci, altă imagine mică, 320 jpg. Asta înseamnă că width va fi 320, height va fi 214, așa cum se vede și în formatul din dreapta. Bun, deci 320x214 e cea mai mică dimensiune a imaginii noastre și vrem ca standardul, deci imagul cu formatul clasic, să fie de 320x214. Apoi, pentru browserele mai noi, în loc să downloadeze JPEG-ul, ar putea downloada un format care ar putea să fie WebP, spre exemplu, care să fie un pic mai nou și mai optimizat. Așadar, în picture, înainte de img, vom defini un source type egal image/web/webp src/set egal altă imagine 320.webp și închidem source-ul. În momentul în care mergem în dreapta și dăm refresh, o să explorăm un pic tabul de network ca să vedem exact ce se încarcă. I-am dat refresh. I-am dat clear și acum îi dau refresh și vedem că se încarcă exclusiv varianta WebP. O să dau un zoom out ca să se vadă mai bine. Deci browserul nostru știe să randeze WebP-uri, așa că
Din acest picture alege să ignore IMG-ul și să downloadeze exclusiv WebView-ul, ceea ce e exact ce ne dorim. Proprietățile acestui picture sunt moștenite de la copil, ceea ce se întâmplă mai rar, adică width și height-ul ăsta, 320x214, definesc dimensiunile standard ale picture-ului. Evident, asta se poate schimba din CSS, dar discutăm despre asta când ajungem la CSS. Bun, și acum să definim variabilele care pot influența și mai mult imaginile care se pot încărca în interiorul unui picture. Dacă imaginea standard e de 320 de pixeli lățime, putem la o rezoluție anume încărca una mai mare, atunci când are sens, atunci când ecranul o permite. Și facem asta mai definind un source. Deci source, putem să ignorăm type-ul pentru că e deja definit și putem să zicem media egal paranteză min liniuță width 2.640 de pixeli. Asta înseamnă că acest source va suprascrie imaginea standard a acestui picture în momentul în care rezoluția ecranului pe care se încarcă e de minim 640 de pixeli. Și pentru rezoluția asta am făcut o altă imagine exact de 640 de pixeli lățime. Deci src set egal altă imagine 640.webp și închidem source-ul și dăm și un refresh. O să dau și clear aici în dreapta. În momentul în care, vedeți, ecranul e sub 640 de pixeli, o să dau refresh, se încarcă altă imagine 320. Deci, în orice circunstanță cu ecranul mai mic de 640, se încarcă standardul, dar nu ăsta, pentru că browserul știe să încarce pe aici, standardul ăsta. În momentul în care dau resize ferestrei și fereastra ajunge la minim 640 de pixeli, o să vedeți că se întâmplă treaba asta. Adică se încarcă cealaltă imagine ceva mai mare, de 640 de pixeli. Și dacă dau clear și refresh, o să vedeți că implicit, în momentul în care fereastra e mai mare de 640, se încarcă doar varianta de 640. Și să presupunem că avem o variantă și mai mare, de, nu știu, 1600 de pixeli lățime, putem să dublăm acest source și să-l definim aici cu 1600 de pixeli și sărică setul e altă imagine pe care am generat-o mai de mult, 1600. O să dau un save și o să trebuiască să fac full screen pentru asta. Bun, deci avem o rezoluție de 1617, și dăm refresh, vedeți că se încarcă varianta 1600. Dacă scădem sub 1600, deci undeva aici, se încarcă varianta 640. Dacă scădem și sub 640, se încarcă varianta 320. Vizual vorbind, treaba asta nu se vede, tocmai pentru că avem definit width și height pe IMG. Și este bine să facem asta. Asta înseamnă că e predictibil pentru browser bounding box-ul imaginii pe care vrem să o încărcăm. Și chestia asta ajută la viteza de încărcare foarte mult. Deci nu o scoateți. Dar eu o să o scot ca să vă arăt mai evident decât am făcut-o până acum exact ce se întâmplă în momentul în care dăm resize între rezoluții. Așadar, dau un refresh aici și un clear. Refresh din nou. Deci se încarcă altă imagine 320. La 640 se încarcă imaginea de 640. La 1600 se încarcă varianta de 1600. Și treaba asta se întâmplă indiferent de câte ori facem chestia asta și asta se întâmplă, spre exemplu, și pe un dispozitiv mobil. Dacă între portrait și landscape se depășește vreun threshold din ăsta, vreun breakpoint se numește, adică vreo condiție de genul ăsta, minus 640, atunci se schimbă imaginea. Lucrul ăsta ajută mult în contextul în care avem un site de făcut și vrem să-l optimizăm la sânge, în așa fel încât pe rezoluții mici să se încarce exclusiv imagini mici și pe rezoluții mari să se încarce exclusiv imagini mari, în funcție de cum avem nevoie, evident. Și mai mult decât atât, proprietățile pe care un developer poate să le bage în media sunt mult mai variate decât lățimea ecranului, adică proprietatea min-width. O să explorăm mult mai în detaliu acest aspect în momentul în care ajungem la CSS și la layout-uri responsive propriu-zis. Însă, în acest curs am vrut să vă explic exact despre ce e vorba cu imaginile responsive și cu imaginile în general, ca să avem o bază solidă de plecare pentru viitor. Felicitări, ai mai parcurs un video din curs. Azi am învățat despre formate de imagini simple, imagini raster versus imagini vector, evoluția istorică a formatelor de imagine și imagini responsive cu câteva exemple. Ăsta e momentul perfect să-ți dau o temă pentru acasă. În fișierul în care ai creat tema din videoul trecut cu poeziile, adaugă pentru fiecare poezie în parte câte o iconiță reprezentativă în format SVG înainte de titlu, fie inline, fie block, și câte o imagine
responsive cu câte 3 variante de rezoluție. 320 de pixeli, 768 de pixeli și 1280 de pixeli lățime pentru fiecare din poezii. Imaginile sunt complet la latitudinea ta. Apoi adaugă din nou fișierul în repozitoriul tău cu github. Și apoi dă un git commit -m, spre exemplu feature imagine responsive și git push. Și apoi, odată ce ai făcut toate operațiunile astea și fișierele updatate cu imagine responsive sunt în repozitoriul tău de GitHub, dă-mi în comentarii numele repozitoriului folosind regula discutată în videoul trecut, adică fără https://github.com, doar ce urmează după. Tocmai am terminat a 12-a lecție din cursul de front-end development în român. Dacă sunt lucruri pe care nu le-ai înțeles sau ai vrea să-mi adresezi o întrebare, scrie-mi te rog mai jos în comentarii și încerc să-ți răspund în cel mai scurt timp. În cazul în care ți-a plăcut acest video, apasă blând pe butonul de like și dă un share tuturor oamenilor care ar putea să învețe ceva din videoul de astăzi. Dacă nu ești încă abonat la canalul meu de YouTube și vrei să primești videourile mele viitoare, inclusiv din acest curs, apasă mai jos pe subscribe, click pe clopoțel și alege toate notificările. Și în felul ăsta vei primi tot ce voi publica în viitor. Nu e așa că vrei să te angajezi în domeniul cu armoara parcurgerii cursului ăsta? Eh, dacă da, găsești următoarea lecție din curs imediat ce va apărea chiar aici. Hai, dă click că știu că vrei să vezi mai mult.